Dar așa e faină de ea. Iar am vezi trei. Mi-a costit că o luat-o ieri. Ieri am luat o cutie. E, ce-ar? Stai că am treabă. Stai, trebuie să apară, mă. Numai 20 de minute de pauză. Aici cine așteaptă? Cine așteaptă? Uite-le. Dă-i în gură. Cine acolo? Ia-ți unul cutie. Dă-te, eu, Bogdan, să mănânc. Dă-te. Dar cine vrea să-l spări, nu știu. Hai că tragem... Nu știu cine e ăla. Îți du timpul la mine. Vete aici. Dă-te mai încolo. Hai că am o foame. El așteaptă cineva acela, dar acela nu vine, știi. Caută mașina că l-a trimis, nu știu. Aștept cineva, da? Și le auzi și mine. Nu, e pilăbul ăsta. Pilăbul. Pilăbul vrea să-l facă de primejde. Dar nu vine, că are treabă. Stai acolo 1000 de ani. Ia că vine. Ia. Vezi, fă-te cum știu cu telefonul, ca să nu... Dar nu mă uit eu acolo, n-am treabă. Dar nu, umblă, deci nu poți da că rezoluția de cam mare. Acum vine. Acum. Tu cântați primire, nimic? Primire. Ia dă-și filmează și tu. Dă-te în spatele lui. Vedea când stătea cu spatele. Vezi? Fain așa. Înregistrez, dar și să înregistrez. Și mata aici cu asta în fapt? Îți place? Cum? Da. Acum... A, esse é?